și 1.000.000. Multă muncă în spate și cu frații celebrăm. Hey, hey, nu luăm nimic la mișto, suntem din nou cu frați, bro, uniți din nou. Îmi este un zombie în față, știi că l-ați luat. Dor din nou prin stat, că nu mai am niciun pala. Dintr-o dată văd ceva luminat. Văd încet soșat, e ceva cam prea ciudat, dar nu înțeleg de unde și ăsta s-a spawnat. E ceva ciudat, ceva ce nu e normal. Cred că ăsta e o Herobrine posedat. Decedat, posedat, ce ciudat, nu-i uman. Hey, și-am făcut și 1.000.000. Hey, multă muncă în spate și cu frații celebrăm. Hey, hey, nu luăm nimic la mișto, suntem din nou cu frații.